În acest videoclip vom vorbi despre imagini care se formează în lentilele subțiri. Atunci când vom construi imagini ale obiectelor luminoase în lentilele subțiri, vom utiliza câteva raze de lumină a căror drum, a căror traseu îl cunoaștem și înainte și după refracția prin lentilă. Și aceste raze vor fi următoarele. În primul rând, vom folosi raze de lumină care trec prin centrul optic al lentilei. Știm regula că ele trec nedeviate de la direcții. Cum ar veni direcția razei care intră în lentilă coincide cu direcția razei după ce iese din lentilă. Deci razele acestea care trec prin centrul optic al lentilelor nu se abat de la direcții. Bun. După aceea vom mai folosi ceea ce cunoaștem din analiza de la focarele lentilelor, deci în videoclipul cu focarele lentilelor, am văzut că razele paralele, care vin paralele cu axa optică și se îndreaptă către o lentilă convergentă, ele sunt practic adunate în focarul imaginii al acesteia. Deci vedem aici cele două raze care vin din stânga, le vedem astea două paralele, sunt adunate aici în EFI. Și deci știm drumul lor în felul acesta. Sau raze de lumină care pleacă din focarul obiect pe direcție oarecare către lentilă. Deci vedem aici acestea două care pleacă din FO. După refracția prin lentilă devin paralele între ele și cu axa optică. În cazul lentilelor divergente, raze de lumină, astea galbene, care vin cumva în stilul acesta și se îndreaptă către focarul obiect, după ce întâlnesc lentila divergentă, merg paralel cu axa optică a lentilei. Sau raze de lumină care vin paralele cu axa optică a acestei lentile. Da? Vin așa paralele între ele și cu axa optică. După ce trec prin lentilă, sunt împrăștiate, vedem, îndepărtate de la axa optică, dar prelungirile lor înapoi se întâlnesc în focarul imaginii. Deci, cu ajutorul acestor raze de lumină, vom putea construi imaginea oricărui obiect liniar AB pe care o să-l așezăm cumva în fața unei lentile. Și începem cu o lentilă convergentă. Deci desenăm mai întâi o lentilă convergentă. Axa ei optică, care trece prin centru optic. Focarele, care ar trebui să fie simetrice față de lentilă. Și un obiect luminos AB. Hai să-l desenăm cu galben pe acesta. Îl punem mai întâi la o distanță relativ mai importantă de lentilă. Vom utiliza raze de lumină care pleacă de pe obiectul AB, trec prin lentilă, se refractă. Știm că într-o lentilă au loc două refracții, de fapt. Așa, și după refracție aceste raze se vor mai întâlni încă o dată. Dacă nu se întâlnesc, atunci prelungirile lor înapoi se vor întâlni. Ei, locul în care se întâlnesc razele refractate de lentilă sau prelungirile lor vor fi punctele imagine. Și o să luăm un punct de pe obiectul luminos AB, de exemplu capul obiectului A. Din acest punct se duc spre lentilă infinitate de raze de lumină, da? Din această infinitate noi avem nevoie doar de două raze de lumină, minim două, care pleacă din A. Și o să mergem cu o rază de lumină din A, care merge paralel cu axa optică. Așa. După ce trece prin lentilă, știm că direcția ei trebuie să treacă prin focarul imaginii. Ei, cam așa ceva. Ar trebui să fie linii dreaptă, perfect dreaptă. Pe tableta grafică nu prea pot să fac asta, dar în orice caz ne imaginăm. Totuși este cam destul de strâmbă, astfel încât să o redesenăm. Încercăm.
S-a și mărit imaginea, nu-mi convine. Să micșorăm înapoi. Ok, deci de aici, raza de lumină va trece prin focarul ăsta imagine. O altă rază de lumină care trece prin centru optic al lentilei trece nedeviat, adică nu-și modifică direcția. Locul în care se întâlnesc aceste raze va fi imaginea lui A, A'. Dacă am fi luat încă o rază de lumină, de exemplu asta, care trece prin focarul ăsta, obiect, ea în mod normal ar fi trebuit să iasă paralel cu axa optică și să ajungă și ea în A'. Pe tableta aceasta grafică nu prea pot eu să realizez cum trebuie aceste desene, dar o să mă străduiesc să mai fac încă un desen aici. Sper să-mi iasă mai bine. Nominalizez aceste două focare simetrice față de lentilă. Un obiect AB. Razele de lumină. Una paralelă cu axa optică. Va merge prin focarul acesta imagine. Una care pleacă din A și se îndreaptă către centru optic O, trece nedeviată, da? De la direcții. Aici este imaginea lui A. Dacă o să mai folosim și raza de lumină din A, care trece pe aici prin focarul acesta, obiect, în mod normal, ea merge așa, paralel cu axa optică, da? Și ar trebui să ajungă tot în acest punct A'. Deci, practic, toate razele care pleacă din A, după ce trec prin lentilă, ajung în A'. A' este imaginea lui A, sau A și A' sunt puncte conjugate. Asta la modul ideal, că în realitate razele astea nu ajung chiar într-un punct să se intersecteze aici. Zona de intersecție este o mică pată. Dar cum spuneam, în aproximația Gauss, dacă conul acesta luminos a razelor de lumină este relativ îngust și razele astea sunt foarte apropiate de axa optică, atunci pata aceasta de intersecții este cumva acceptabilă, are dimensiuni sub câțiva micrometri și ochiul, creierul uman o vede ca fiind un punct. Ca atare, lentila dă o imagine acceptabilă. Ok. Acum, dacă am fi luat un alt punct, nu din A, ci mai jos de A, și am fi construit de asemenea imaginea sa, am fi obținut în lentilă o imagine un pic deasupra lui A'. Deci punctul obiect este sub A aici, da, vedem aici, imaginea sa este un pic deasupra. Și tot așa, putem lua, între A și B sunt o infinitate de puncte, imaginile lor vor fi undeva în dreptul lui A' din ce în ce mai sus. Dacă B este pe axa optică, imaginea sa va fi tot pe axa optică a lentilei. Ca atare, întreaga imagine pe care o dă lentila este cumva întinsă între A' și B'. Ok. Acum, bineînțeles că mai desenăm axa OX, cu ajutorul căreia putem studia pozițiile în lungul ei a obiectului și a imaginii, dar având în vedere că obiectul nu mai este punctiform, are o întindere spațială și în lungul axei OY, așa încât vom desena și axa OY, care de fapt coincide sau are aceeași direcție cu lentila. Centrul sistemului de axe XOY este în mijlocul lentilei, în centrul optic al lentilei. Bun, în raport cu acest sistem de axe, aici punctul A, capul obiectului, are coordonatele x1, y1, iar A'
are coordonatele x2, y2. x2 am zis, y2, da? E evident că x1 este un număr negativ. Dacă ne uităm aici, da? Coordonata x e în stânga lui O, deci e negativă. Dar coordonata y1 este un număr pozitiv. Practic, y1 reprezintă înălțimea obiectului. Iar distanța de aici, de la obiect până la lentilă, ar trebui să fie minus x1, pentru că distanțele nu se trebuie să fie pozitive. Coordonatele mai pot fi și negative, evident. Acum, în legătură cu A', x2 este distanța de aici până aici, de la imaginea A'B' până la lentilă, da? Și este un număr pozitiv. Pentru că x2 vedem că este în dreapta lui O și atunci și distanța asta va fi egală cu x2. Y2, coordonata Y a imaginii, este un număr negativ. Vedem că suntem la numere negative. Axa OY care are același sens sau este în același semiplan cu obiectul AB. Așa ne zice convenția geometrică de semne să o alegem. În același semiplan cu obiectul față de axa OX. Deci sensul ei pozitiv, mă refer. Și atunci sub axa OX avem o coordonată Y2 negativă. Iar înălțimea imaginii trebuie să fie minus Y2. Bun. O să demonstrăm și a doua formulă a lentilelor. Să vedem dacă avem timp în acest videoclip, dacă nu într-un videoclip următor. Acum să faci un studiu de caz. Dacă apropiem acest obiect AB până ce ajunge la lentilă, pas cu pas, ce se întâmplă cu imaginea aceasta? Se poate arăta, și o să arăt pe o simulare, că dacă obiectul AB este la o distanță egală cu 2F, deci de aici până aici este F, da? Și de aici până aici este F, distanța focală a lentilei convergente. Deci dacă obiectul AB se situează la o distanță egală cu 2F, imaginea sa se va situa la o distanță față de lentilă egală tot cu 2F. În acea situație, înălțimea imaginii este egală cu înălțimea obiectului. Dacă obiectul AB se apropie de la această distanță 2F până înspre F, adică până înspre focarul acesta obiect, imaginea devine mai mare ca obiectul. În cazul ăsta, cum este obiectul AB la o distanță mai mare ca 2F, imaginea este un pic mai mică decât obiectul, ca și înălțime. Și dacă poziționăm obiectul între focar și lentilă, tot așa o să ne întrebăm ce se întâmplă, ce fel de imagine obținem. În cazul acesta chiar o să trebuiască să construim această imagine. Bun, haideți să facem acest lucru mai jos. Deci avem lentila, axa optică, lentila convergentă mă refer, da? Axa ei optică, cele două focare, obiect și imagine, și punem obiectul aici. Nu l-am desenat prea înalt, AB. Cum o să construim imaginea? Păi tot așa, cu o rază care pleacă din A, paralelă cu axa optică. Știm că trece prin focarul imagine. Asta e regulă. Ei, ar trebui să treacă pe aici, da? Nu o să ne cramponăm acum de exactitatea desenului, ci de regula care o folosim. Voi când o să faceți imagini, normal că o să folosiți regla. Eu cu tableta grafică nu prea am cum. Și o să mai folosesc încă o rază de lumină și anume cea care trece prin centrul lentilei. Care știm că trece nedeviată. Deci, ea merge în linie dreaptă, fără probleme. Deci dacă o trecut pe aici prin centrul lentilei, practic ea își menține aceeași direcție. Vedem că razele acestea care au trecut prin lentilă nu se întâlnesc. Și atunci e clar că nu avem imagine reală. Dacă le prelungim înapoi, deci hai să prelungesc mai întâi raza asta. Și mai prelungim și raza asta altă. Razele se întâlnesc pe aici undeva, da?
Deci, cam aici ar fi punctul de întâlnire a acestor raze. Ei bine, acolo este imaginea lui A. Și asta este întreaga imagine A', B'. Axa OX este aceasta, da? În raport cu axa, distanța asta este minus x1, iar distanța asta de la imagine până la lentele este minus x2. Deci A are coordonatele, nu mai am loc aici să scriu, x1, y1 și A' are coordonatele x2, y2. Acum și x1 și x2 sunt numere negative, sunt în stânga lui O, dar y1 și y2 ambele sunt numere pozitive. Deci y2 de fapt este înălțimea imaginii, da? Și aici y1 înălțimea obiectului. Da? Vedem. Și în această situație, când obiectul este poziționat între focarul obiect și lentilă, imaginea este una virtuală. Este mai mare decât obiectul, dreaptă în sensul că nu e răsturnată în raport cu obiectul, da? Bine, axa OY n-am mai desenat-o, dar are sensul în sus, așa. Hai, că am desenat-o acum. Ca și în desenul precedent. Deci, iată că lentila convergentă poate da imagine, cum e aici răsturnat în primul desen, reală, care poate fi prinsă pe un ecran, iar această imagine poate fi mai mică sau mai mare decât obiectul sau egală cu obiectul, ca și înălțime. Iar în cazul ăsta, dacă obiectul este între focarul acesta, focarul obiect și lentilă, da? Deci dacă poziționăm obiectul așa, imaginea sa este virtuală, mărită și dreaptă. Păi asta este chiar situația când folosim o lupă. Deci lentila convergentă este folosită pe post de lupă. Tu privești cu ochiul foarte aproape de lentilă aici e ochiul tău, și în loc să vezi obiectul AB, vezi A', B', îl vezi mult mai mare. Deci de aia, în această situație, dacă să poți folosi lentila convergentă ca și lupă, e obligatoriu ca obiectul AB trebuie să-l poziționezi între focarul ei și ea. Și să ții ochiul aproape de lentilă, astfel încât să vezi imaginea aceasta A', B', mult mai mare decât înălțimea obiectului. Acum vom trece la categoria cealaltă de lentile, și anume la lentile divergente. O să desenăm aici o lentilă divergentă. Centru optic, axa optică, cele două focare și un obiect AB. Acea situație e mai simplă pentru că lentila aceasta nu creează decât o singură categorie de imagini. Luăm din A o rază de lumină paralelă cu axa optică. Lentila divergentă nu mai mi-adună aici, către focarul ăsta. Ea împrăștie lumina, dar nu o împrăștie oricum, ci o împrăștie pe această direcție. Deci direcția de împrăștiere față de axa optică este ca prelungirea ei să treacă prin acest focar numit focar imagine, da? Și mai luăm o rază de lumină care trece prin centrul optic al lentilei. Trece nedeviată, deci pur și simplu este o linie dreaptă aici. Mai putem folosi și o altă rază de lumină, dar am nevoie de două. Și care rază? Cea care pleacă din A și se îndreaptă către focarul ăsta obiect. În momentul în care întâlnește lentila, o ia paralel cu axa optică. Hai să o folosim și pe asta. Încerc, e destul de dificil să desenez pe tableta grafică, cum am zis. Deci dacă se îndreaptă așa o rază de lumină către acest focar, da, să zicem. În momentul în care i-au atins aici lentila, o ia așa, paralel cu axa optică. Să o ducem continuu acum. Cam așa ceva. Aceste raze 1, 2, 3 nu se întâlnesc. Dar prelungirile lor înapoi, deja 1 cu 2 se întâlnesc aici. Și 3-ul, prelungirea lui 3 trebuie să ajungă și ea tot aici.
Ei, acest punct unde se întâlnesc prelungirile, A', este de fapt imaginea lui A. Și uite așa arată întreaga imagine dată de lentilă, A', B'. Că dacă B e pe axa optică și imaginea lui B trebuie să fie tot pe axa optică, da? B'. Deci A și A' sunt puncte conjugate, B și B' tot de asemenea puncte conjugate. A are coordonatele în raport cu O, X și Y, da? Are coordonatele X1, Y1, A' de asemenea are coordonatele X2, Y2. Și vedem că atât X1 cât și X2 sunt numere negative, pentru că sunt în stânga lui O aceste coordonate, iar Y1, Y2 sunt numere pozitive. Ce putem spune despre imagine? Deci, obiectul vedem că e mai mare decât ca înălțime ca imaginea. 2 la mână. Imaginea nu mai este răsturnată. Este de aceeași parte ca și obiectul față de axa optică. Nu e de partea cealaltă. Deci, o asemenea imagine, noi spunem că este o imagine dreaptă, nerăsturnată. Deci, avem de-a face cu o imagine virtuală, dreaptă, așa, micșorată. Practic, lentilele divergente micșorează întotdeauna imaginele. Indiferent cât am apropiat sau am îndepărtat obiectul de lentilă. Formulele pentru lentile rămân aceleași și acum chiar dacă am apropiat obiectul față de lentilă, nu se schimbă situația ca aici, ca la lentila convergentă. Și anume când, în momentul în care obiectul trece de focar și ajunge aici între focar și lentilă, deja această lentilă creează un alt tip de imagine, virtuală. Până atunci s-a creat imagine reală. Și încă o chestie, dacă obiectul este chiar în focar, în cazul ăsta, imaginea se obține la infinit. Ei, și este foarte mare și neclară. Deci, asta ar fi un aspect. Pe când aici, când obiectul trece prin focarul ăsta, nu e nicio problemă. N-are treabă. Ei, ca să vedem diverse situații în care obiectul este la diferite distanțe față de lentilă, o să vă arăt un program de simulare care l-am făcut în Visual Basic. Și uitați, de exemplu aici avem lentila, mă rog, aici este o imagine sugestivă, dar de fapt aici în lentilă au loc două refracții, nu e chiar așa cum se vede pe desen. Ok, vedem, asta e obiectul, asta e imaginea. Dacă îl punem aici, sau mai încoace, vedem, asta este obiectul și imaginea e micșorată. Dacă îl punem aici, la dublu distanței focale, vedem imaginea că e egală cu obiectul și răsturnată. Dacă punem undeva între dublu distanței focale și focar, hai să zicem că punem aici, vedem deja, am poziționat obiectul între dublu distanței focale și focar, deja imaginea este mult mai mare. Dacă ne apropiem către focar, imaginea nu mai are loc pe ecran, se duce la infinit. Dar dacă ne ducem chiar în focar sau foarte, foarte aproape, dispare, mă rog, nici n-am putut să fac. Bun, haideți să apropiem acum, să trecem de focar. Hai să ne apropiem și mai tare de lentilă. Acum să observăm. Ăsta este obiectul, asta este imaginea. Hai să punem obiectul în mișcare. Hai să poziționăm obiectul aici de desubt. E același principiu, de fapt. Deci cam în stilul ăsta formează lentila convergentă imagine. Să schimbăm lentila, să facem una divergentă. Și acum să punem, ăsta este obiectul, îl vedem, și imaginea e micșorată, da? Ia să vedem ce se întâmplă dacă apropiem obiectul de lentilă. Imaginea crește cu puțin câte puțin, până când devine egală cu obiectul ca înălțime.
Dar mai mult nu poate. Înțelegeți? Cam asta ar fi ideea. Dacă punem invers, da, cam atât. Aici este despre ochi, dar asta o să vorbim într-un alt videoclip. Cam atâta am avut de prezentat în acest videoclip despre formarea imaginilor și cum construim aceste imagini în lentile. Există și alte metode de a construi imagini, nu neapărat cu aceste raze, și anume cele care sunt paralele cu axa optică, care trec prin centru optic sau care trec prin focarul acesta, ce focar este ăsta? Obiect, da? Putem folosi și alte raze de lumină. Haideți să facem totuși o situație de asta. Ia uitați-vă. Dacă, de exemplu, avem o lentilă convergentă, da? Desenăm o lentilă convergentă. Desenăm axa optică. Avem cele două focare care sunt simetrice cumva, da? Și avem obiectul AB. Îl poziționăm aici, AB. Astea sunt planele focale, care trebuie să fie paralele cu lentila și perpendiculare pe axa optică, da? Luăm o rază oarecare de lumină și ne punem întrebarea unde ajunge ea după ce trece prin lentilă. Ca să răspundem la această întrebare, plecăm de la următorul principiu. Ducem o rază paralelă cu ea prin centrul optic al lentilei și știm că această rază care trece prin centrul optic trece nedeviată. Acum, asta 1 cu 2, razele astea 1 și 2 sunt paralele înainte de a intra în lentilă. Deci ele trebuie să se întâlnească în planul focal, adică aici. Deci raza 1 obligatoriu ajunge aici, unde raza 2 întâlnește planul focal. Și într-un fel noi știm drumul razei 1. Bine, ar trebui să fie și linii dreaptă asta. Da? Știm drumul ei cu ajutorul planului focal și al razei 2. O rază ajutătoare. Totuși nu ne putem, trebuie să ne folosim de razele astea care trec prin mijlocul lentilei. Și mai luăm tot așa, mai luăm o rază de lumină, hai să zicem de culoare galbenă, care trece așa. Nu trece nici prin focar, nici prin nicăieri, da? Și ne punem întrebarea unde ajunge ea, pe unde, după ce va trece prin lentilă. Mai luăm cu ea o rază paralelă care trece prin mijlocul lentilei. Știm că trece nedeviată. Păi unde intersectează asta planul focal? Pe aici. Aici trebuie să ajungă și 2. Deci, practic, nu 2, 3, raza 3. Dacă stăm să ne gândim, ce raze pleacă din A? Raza 1 și raza 3. Și știm că ele trec prin aceste puncte ale planului focal. Unde se întâlnesc astea 1 cu 3? Aici este raza 3 și aici este raza 1. Unde se întâlnesc ele? Ar mai trebui să ne mai prelungim puțin ca să vedem unde se întâlnesc, da? Hai să o fac cu galben pe asta. Ei, acolo este punctul imagine a lui A. Aici. Aici este A'. Bine, mai trebuie prelungită axa optică. Și asta este întreaga imagine A'B'. Aici este axa OX, axa OY, de aici până aici ai minus X1, de aici până aici ai X2, obiectul e perpendicular pe axa optică, imaginea e perpendiculară.
Ei, deci în acest stil putem construi imagini cu ajutorul unor raze de lumină oarecare. Dar trebuie să avem în vedere să desenăm planele focale și raze de lumină paralele cu astea ca să putem ști drumul razelor refractate prin lentilă. Altfel nu prea putem. Cam atât în acest videoclip. Vă mulțumesc!